Maică prea curată și nevinovată, împărăteasa cea aleasă de Dumnezeu pentru a dărui lumii minunea mântuirii, cea prin care sieși Domnul s-a pogorât printre noi și ne-a luminat cu înțelepciunea sa. Tu, Sfântă Fecioară, mi-ai fost mereu mie mângâietoare în clipele grele. Tu mi-ai înveselit sufletul de atâtea și atâtea ori și Tu mi-ai împlinit rugăciunile atunci când la Tine am căutat ajutor. Și de aceea continui să port nădejde în puterile Tale și Te rog să mă ții în bună pază și statornică mulțumire și de acum înainte. Dă-mi luminare și înălțare a gândurilor mele de la cele lumești la cele de dincolo de lume. Dă-mi să cunosc bucuria chibzuinței, a smereniei și a blândeții creștinești. Ține-mi mintea în dreaptă judecată, trupul în curată înfrânare și sufletul în liniștitoare credință. Și roagă-te Fiului Tău și Domnului nostru, Iisus Hristos, ca să-mi vadă strădania și să-mi alunge nevoința și să nu mă ferească de minunile sale. Învață-mă cum să-mi las vorbele, gândurile și faptele să-mi fie călăuzite de credință și nu de frică. Învrednicește-mă cu curaj și cu putere de lucru ca să pot să devin tot ceea ce eu știu că merit să devin, indiferent de vârsta mea sau de situația în care mă aflu acum. Nu mă lăsa să cad în capcana mândriei și astfel să ajung să judec sau să critic pe cei din jurul meu, căci asta e numai treaba Domnului. Dă-mi să înțeleg că ceea ce a fost nu mai poate fi schimbat, însă ceea ce va veni e încă o taină numai de Dumnezeu știută și că orice e posibil în cartea nescrisă a vieții. Îngăduie-mi ca să mă pot ierta eu pe mine pentru toate câte am greșit și roagă apoi și pe Fiul Tău să îmi dăruiască iertare. Dă-mi să cunosc partea bună și luminată din oameni, chiar și din aceia care mă fac să sufăr și dă-mi putere ca să îi iert pentru tot ceea ce mi-au greșit. Învață-mă să-mi bucur sufletul, dăruind zilnic câte ceva, fără să aștept nimic înapoi. Și arată-mi Tu cum pot fi eu mai de nădejde pentru aproapele meu și pentru cei ce își pun speranțe în mine. Căci numai Tu porți puterea cea de minuni aducătoare, primită de la Dumnezeu după adormirea Ta. Și Tu iubești îndeajuns pe cei ce se închină Ție, astfel încât să le împlinești acestora cele încă neîmplinite. În numele Tău, Fecioară prea curată, și în numele Mântuitorului meu, Iisus Hristos, primește-mi rugăciunea și bucură-mă cu puterea Ta cea făcătoare de minuni. Amin.